Hello! Salutare și bine v-am regăsit! După cum vedeți, suntem acasă. Am ajuns cu bine, dar până ne-am revenit cu căldurile astea e de groază. Și vlogul acesta, să știți că e din mai multe feluri. Adică este și cu mâncare, este și cu strand, cum am venit, că de 2 zile de când am venit, Otilia nu doarme atât de bine, că e foarte cald la noi. Noi locuim și la etajul 4, ne topim. Și atunci am preferat să o scot la strand puțin. Ștefania la fel iubește și ea și am zis, asta e. După cum vedeți, am și freză nouă. Trebuie să mă și vopsesc, mi-am cumpărat vopseaua și urmează. Dar nu știu, o roșcată să mă fac. Voi ce ziceți? Că blondă... mie nu-mi place blondă, nu știu cum să vă spun. Dar mă rog, nu contează, sănătoși să fim, ne facem ce culori vrem. Dar ce am vrut să vă spun este că mi-a venit un pachet. Un pachet care l-așteptam de foarte mult timp. Comanda asta am dat-o de când eram în concediu. Și am zis, haideți să-l deschid cu voi să vă arăt și vouă. Bine, pe vlogul acesta veți vedea și mâncare, bineînțeles. Otilia, s-a terminat reclama. Este reclama, de fapt. S-a terminat muzica. Uite! Nu mă lasă. E invidioasă pe mine. Vă pun aici. Așa. Și să vă arăt ce mi-am comandat. Nu vreau să fac reclamă la firma asta, Saturn, dar am găsit-o în Freiburg. Magazinul acesta este mult mai tare decât MediaMarkt, ce avem noi aici. Așa că am dat comandă de ceva. Și vreau să-l deschid cu voi acum aici. Sunt prima care îl deschid. Soțul nu e acasă, el este la muncă. Dar, abia aștept să vedeți și voi ce mi-am comandat din concediu. Ce scuze de zgomot. Și, după cum vă spuneam, mi-am revenit greu după concediu. Gătit din nou, spălat de vase și tâmpeni. Și acum asta vedem. Deci e o bucată de hârtie. Și ia uitați ce vedem. Am dat 400 de euro pe el. Deci abia aștept să-l probez. Voi fi prima care îl voi testa. Și se spune că 90 de zile îți primești banii înapoi. Dacă nu dă randament. Deci, enjoy 6 months of hair reducing. 6 luni se reduce părul. Ar fi fain, pentru că noi suntem mai păroși de fel. Deci nu pot să cred. Lumea. Wow. Wow. Abia aștept să scap. Abia aștept să scap de pară de pe mine. Vai, ce mă bucur. Enorm. Enorm. Și acum vreau să ne dăm... Am dat comandă și de un rotobil pentru Otilia, pentru că nu mai stă. Și vedeți voi că în brațe nu pot să o țin toată ziua. Internetul a mers prost câteva zile de când am venit din concediu și cumva se enervează că nu-i merge. Și da, asta este. Nu știu cum să vă redau. Nu știu cum să vi le redau. Dar este super. Îl pun în partea asta altă. Așa trebuie. Nu aruncăm nimic pentru că nu știu ce conține fiecare și nu vreau să greșesc cu ceva. Dea-mă! Ba. Deci nu pot să redau. Atât de bucuroasă sunt. Avem și carte. Voi de ce imens e. E mega. Că obosesc să-l țin pe mână. Să-l țin în mână. Nu vreau, v-am zis să nu le arunc pe toate. Ia uitați aici. Ce-ți uite și Otilia? Și aici mai am câteva modele
probabil pentru mustață este ceva. E mai îngust și la fel asta la... și arată pe ele, ia uitați. Asta e pentru zona de aici, inghinală și sub braț. Ia uitați. Nu știu dacă se vede. Și aceasta este pentru, da, pentru față, mustață, gen, ceva de genul. Da, iubita mea. Da, Otilia nu mai stă deja. Da, mami, gata, gata. Dăm drumul la leagăn să meargă. Iar acesta este încărcătorul. Super. Și mai am ceva. Da, iubita mea. Cred că e doar așa, asta trebuie schimbat, bineînțeles. Vedem după aceea. Bun, și mai am ceva aici, probabil, da, cu care ștergi, da, cu care trebuie șters chestia aia după ce termin. Am văzut cum se curăță, trebuie să citesc încă o dată, m-am uitat la tutoriale și așa, dar nu știți cum e. Super, aici. Imediat ia mami. Otilia este obosită, nu-i place căldura. Asta este viața. Bun. Revenim cu ce ne mai vine, ce trebuie să mai vină, nu știu, decât rotobilul, dar mai ar fi fost ceva, cred că telefon pentru mine, dar nu știu dacă o reuși să finalizeze comanda. Dar dacă nu, asta e. Eu, ce să vă spun, este că a fost frumos în concediu. Otilie i-a prăit prea bine, că s-a obișnuit, ia uitați cum râde, s-a obișnuit în apă foarte tare, în piscină non-stop, de aceea și mergem în fiecare zi. Da, spune tu, mama, de-aia mergem în fiecare zi la strand, pentru că tu stai o oră în apă și apoi 3 ore dormi, spune-le. Și așa că tu crești mare, repede, da? Și într-un an tu crești cât alții, într-un an crești cât alții în 10, ceva de genul. Așa ai? Spune tu la mama. Ea se vede acolo, încântată este ea. Da, și cam atât vlogul de astăzi. Că, na, v-am spus, am făcut o pauză, că obosiți și toate cele și până am băgat la spălat am avut multe haine. Deși nu am folosit foarte multe, dar și cele care stau în geantă trebuie limpezite și așa mai departe. Eu sper în următorul vlog să mă vedeți cu altă culoare. Că se și unge foarte repede, deși căldură este deja maximă. Așa că, da, asta este. O să merg după Ștefania cu
cum îi spune, cu autobuzul, că ne-am luat tichet din acela, cum e la noi, este ofertă de tichet, îți iei un tichet cu 9 euro toată luna și circul cu el toată luna, cu tren, cu autobuz, cu metrou, cu tramvai, ceva de genul. Dar numai în Germania. Așa că profităm că mi-am cumpărat de la începutul lunii iunie și asta ține până în august. Deci în fiecare lună o să-mi cumpăr câte un tichet cu 9 euro și pot să mă duc cu autobuzul în toată Germania, cu trenul, nu cu toate speciale, adică ceva mai cele care nici nu știu cum să mă pronunț. Deci da, cu astea normale care merge. Dar da, asta e. Tot așa să scot reclama că imediat va plânge. Și profităm de chestia asta, o să mă duc autobuzul din nou după Ștefi. Deci îmi trebuie mișcare, dar e foarte cald și nu răzbesc nicicum. Așa că ne urcăm în autobuz și la 5 minute de grădiniță ne lasă. Am mers pe jos, așa că asta este. Bun, din păcate eu voi filma, am câteva vloguri cu telefonul soțului care se vede 4K. Este mai frumos, dar se și încarcă foarte greu, adică durează câteva ore bune. Dar asta e calitate și claritate. Eu încă nu am, urmează să vină. O, Doamne, ce se zbate ea aici. Dar spune și tu ceva. Spune și tu ceva, că ești mare deja. Uite ce zâmbește, da. Spune-le, nu te vezi bine? Da? Spune-le că eu mă duc la apă toată ziua. Bineînțeles și astăzi trebuie să mă uit pe program să vedem dacă este deschis și mergem. Da, mami. A, da? Ai spune tu ceva. Spune! Te-ai ruginat? Spune-le la prietenii noștri, spune salut! Bine, se vede acolo pe cameră. Da! Și dacă întorc telefonul, o să plângă. M-am și bronzat, după cum vedeți. Ia uitați, pe gât nu prea m-a prins, dar aici, pe spate, sunt... Nu pot să vă arăt. Am fost prima dată roșie, după aia m-am înnegrit puțin. Așa-ți place, vedetă? Spune ceva. Nu zice nimic. Spui ceva? Spune, mai, dați like aici. Abonare vrem, like și vizionare și toate cele. Gata, gata, imediat mami oprește. Da, nu mă lasă mai mult, îmi pare rău, cam atât a fost vlogul, vreau să vă arăt și vouă ce ne-am achiziționat. Da, e invidioasă că nu are și ea telefon, dar va avea în curând. Glumesc. Asta să zic, să audă ea. Bun, vă las și vă urez vizionare plăcută în continuare. La ce rețete punem pe acest vlog. V-am pupat. Hai să vedem pe Ștefi. Da, haide! Hai aici! Astăzi e mai liber, nu e așa multă lume. Da, mama! Haide! Haide, mama! Și Ștefi se duce și așteaptă la rând, vrea să se dea pe ăsta mare, care vine până aici și se duce așa. Așteptăm să vină Ștefi. Hai, Ștefi! Și vine Ștefi! Bravo!
A doua tură cu Ștefi. Așteptăm. Oh, that's a horsefly. That's a horsefly. See my people. Bravo! Merge! Uite ce goangă mare, uite ce... Lasă-o! Dă-i un pic de apă. E albină mare. Hai, lasă-o, lasă-o că te înțeapă, lasă-o. Și gata, băița? Am venit de la strand. Și mama are un mariație, aici mic, da? Să nu ridiți ăla de la Ștefi, da? Nu ridiți poalele, mama, că se vede. Ce vede? E de fetiță cu ulei și ne punem la nani. Pe mâine dimineață, papa! Da? Ia spune, bă, nu ridică.